Bună, sunt Codrin Țapu, profesorul tău de psihologie, și astăzi vom discuta despre principiile generale ale psihologiei. Începem cu câteva delimitări conceptuale fundamentale. Vedeți, în psihologie se folosește conceptul de psihic, care înseamnă viața mentală, internă, subiectivă a fiecăruia dintre noi. Dar noi din viața cotidiană cunoaștem și alți termeni care se referă la psihic, și anume suflet, spirit și așa mai departe. O să analizăm câțiva dintre aceștia. De exemplu, cuvântul suflet este denumirea populară a psihicului. Când vorbim despre suflet, punem accentul pe afectivitate, de exemplu, ca în expresii cum sunt mă doare sufletul sau pun suflet în ceva. Există și cuvântul spirit, care este o denumire filozofic-religioasă a psihicului, în care se pune accentul pe puritate și sublim. De exemplu, Sfântul Spirit, Sfântul Duh sau spiritualitate, da? Pornesc de la spirit, de la cuvântul spirit. În psihologie însă, un concept foarte important, un concept fundamental este cel de comportament, care reprezintă ansamblul reacțiilor motivate la stimuli, precum și conceptul de activitate, care este adaptarea la mediu prin psihic și comportament. Prin urmare, ce este psihologia? Este știința psihicului, atât a celui normal cât și a celui patologic. Ce este psihopatologia? Este studiul tulburărilor psihice, ca parte a psihologiei. Iar psihiatria este medicina psihicului, acea ramură a medicinei care se ocupă cu prevenirea, diagnosticul și tratamentul bolilor psihice. Acum, după aceste clarificări conceptuale care ne introduc în lumea terminologică a psihologiei, să vedem care este obiectul psihologiei, ce studiază ea. Ea este știința care studiază psihicul și comportamentul uman și animal. Psihicul înseamnă viața noastră mentală, subiectivă, este un ansamblu de acțiuni de adaptare la mediu. El este bazat pe activitatea sistemului nervos central, dar și pe condiționările sociale. Comportamentul, în schimb, este ansamblul actelor vizibile, observabile, ce pot apărea spontan sau ca răspuns la stimuli. Din punct de vedere istoric, primele preocupări cu privire la psihicul uman apar în antichitate, la filozofi cum sunt Socrate, Platon și Aristotel. De asemenea, în Biblie sunt prezentate informații privind legătura dintre trup și stările sufletești. Hipocrate, părintele medicinei, arată că trăsăturile sufletești depind de umorile organismului. Dar ca știință, ca domeniu și ramură științifică, psihologia este mult mai recentă. Ea datează din secolul al XIX-lea, când Wilhelm Wundt înființează la Leipzig, în Germania, primul laborator de psihologie experimentală. De asemenea, clasificarea tulburărilor psihice a fost elaborată de către Emil Kraepelin, un psihiatru german. Să vedem acum care este structura psihicului. Ea are trei mari niveluri, trei etaje, am putea spune. Primul este conștiința. Conștiința este tot ceea ce noi cunoaștem și mai ales tot ceea ce știm că cunoaștem, dacă putem spune așa. Ce înseamnă acest lucru? Înseamnă că, bineînțeles, cunoașterea nu este apanajul omului, și calculatoarele cunosc, ele prelucrează informații, dar numai omul este cel care are conștiință, și anume el știe că știe, cunoaște faptul că el cunoaște ceva. Animalele pot cunoaște și ele, dar ele nu au conștiință, nu sunt conștiente de faptul că au această cunoaștere. De aici și denumirea de conștiință, care înseamnă provine de la termenii cu știință. Deci a reflecta ceva având cunoștință de acest lucru, a ști că știi, așa cum spuneam mai înainte. Al doilea etaj al psihicului este subconștientul. Subconștientul nu este altceva decât conținutul memoriei noastre. Ceea ce am avut în conștiință, ceea ce am știut că știm,
așa cum spuneam, și acum păstrăm. Deci, în acest moment, de exemplu, noi avem în memoria noastră o mulțime de lucruri de care nu suntem conștienți, dar putem oricând deveni conștienți de ele. Este suficient să încercăm să ne reamintim ceva de care avem nevoie și imediat acele conținuturi, acele informații vor intra din subconștient în conștiință. Deci acesta este subconștientul, depozitul memoriei. Iar inconștientul este ansamblul acelor nevoi de a căror existență nu avem cunoștință și pe care poate nici nu le bănuim. În inconștient există porniri care de multe ori pot fi contrare a ceea ce știm despre noi. Noi ne putem considera persoane foarte corecte, morale și de fapt în inconștient să avem tendințe criminale. Sau invers, pot fi criminali care în inconștient au dorința de a face bine. Deci inconștientul este partea necunoscută, acea umbră a fiecăruia dintre noi. Sistemul științelor psihologice cuprinde, pe lângă psihologia generală, care studiază principiile psihicului și procesele psihice, și o serie de ramuri particulare ale psihologiei, care pot fi teoretice și se centrează pe o serie de procese psihice, cum ar fi percepția, memoria, conștiința, inconștientul, dezvoltarea, o serie de fenomene legate de psihologia socială și așa mai departe, dar și ramuri aplicative, cum ar fi psihologia educației medicală, inginerească, organizațională, managerială, psihologia muncii sau a jocului. Aceste ramuri aplicative sunt legate de diverse domenii de activitate umană. O altă ramură foarte importantă a psihologiei este psihodiagnosticul, ce reprezintă disciplina care se ocupă cu cunoașterea și evaluarea psihicului. Iar psihoterapia este ramura ce se ocupă de tratamentul disfuncțiilor sau a tulburărilor psihologice. Vă mulțumesc pentru atenție și ne întâlnim la lecția următoare de psihologie.